Cât vrei să mai amâi chemarea celui sfânt, doar tu ești o ființă creată cu iubire și pentru tine Dumnezeu Fiul și-a jertfit, Domnul Iisus în Ghețimani și pentru tine a plâns până la moarte, pentru tine s-a dus sângele sfânt din al lui trup și pentru tine a pus. Pentru întreaga ta vină Iisus a plătit. Trăiești o viață sfântă sau o viață fără scop? Răspunzi oare chemării sau spui încă nu pot? Deseam cu ani se leagă și timpul trece-n zbor, iar tu rămâi același privind în urma lor. Domnul Iisus în Ghețimani și pentru tine a plâns până la moarte, pentru tine s-a dus sângele sfânt din al lui trup și pentru tine a pus. Pentru întreaga ta vină Iisus a plătit. Pentru întreaga ta vină Iisus a plătit. Fă-ți o cercetare, căci anii ce se adun, așa cum vin vezi bine, la fel trec și apun. Atâta amânare, la ce ți-e de folos? Cât se mai zice astăzi, primește-L pe Hristos. Domnul Iisus în Ghețimani și pentru tine a plâns până la moarte, pentru tine s-a dus sângele sfânt din al lui trup și pentru tine a pus. Pentru întreaga ta vină Iisus a plătit. Să fii mântuit. Cât vrei să rătăcești tu în asta lume, cât vrei să mai amâi chemarea celui sfânt, doar tu ești o ființă creată cu iubire și